Ce presupune caravana Scania 2024? Anul acesta ne-am propus să implementăm un concept de test and drive, prin care invităm toate companiile de transport să vină și să testeze noul nostru produs Scania Super, produs care a câștigat din nou anul acesta Green Truck Award, produs prin care noi garantăm o economie prin scăderea consumului de combustibil până la 8%. Ce presupune noua campanie pe care ați lansat-o cu această caravană Scania? So, first of all, I would like to invite. Înainte de orice, aș vrea să invit pe clienții și potențialii noștri clienți în locațiile noastre din toată România. Pentru că acum am decis să venim la ei în zonă și nu mai este nevoie să vină la centru, la București. Și au o excelentă oportunitate de a testa cel mai nou camion Scania. Nu doar să-l vadă, ci să îl testeze cu o semiremorcă încărcată. Cu aceasta prezentăm noua noastră campanie, care reprezintă o oportunitate exclusivă de a cumpăra Scania în condiții promoționale. Investiția în Scania este la o rată de doar 1550 euro pe lună. Mai mult, pot obține și alte beneficii. Serviciul, incluzând mentenanța, este de doar 49 euro pe lună. Cireașa de pe tort este că asigurarea pentru primul an este de doar sub 1% casco. Cherry on that is that insurance for the first year is just below the 1% casco.